Pentru prima dată în viața mea merg să fac o epilare definitivă, care am auzit că ține doar 3 luni, dar e definitivă. La fel ca și vorba aia cu e închis la non-stop. No, sub braț trebuie. Mi blonduț, eu sunt blondă sub braț. Sper să prindă măcar o lună să mă țină. Cu aparatul mă ține câte o săptămână. M-am săturat să mă epilez. Vă iau cu mine să vedem, doare, nu doare. Până ajungem la sub braț, începem cu mustața. O zis că nu mă doare. Da, mă doare. Doare tu? Să vezi. Doamne ajută. Să scap cu bine și de data asta. Vezi de telefon. Dar ce roz e asta tu? Nu era verde sau... Nu, era pe vremea când e cam 10 ani. Pe 10 ani mi-am luat mustața. De-aia te-am și întrebat. Deci sub braț doare mai puțin decât acum. Dacă vreau eu. Nu, pe sper că răspund pe mine. Gata, mustața, așa cum începe distracția. Iau, că deja am transpirat, chiar am transpirat. E normal, de la stres. Să uite pe intru. Mi-e frică, am emoții, tremur. Simți și te rog cum simți? Mă pișcă un pic, dar nu... Ca niște ace. Mă fac piele de găină. Nu-i fain. Și gata. Oi, cocul că mi-e să plec. Ce stres mi-a dat. Ce stres a fost. Tu, ca niște ace mici, care, ca și cum te înțeapă albina, dar un pui de albină. Așa să fie. Un pui de albină. Am uitat să-mi pun ochelarii, sunt Balenciaga, model 2025. Merg foarte bine cu părul de sub braț. Îmi dă și cu gheața acum. Pișcă un pic, dar asta pișcă mai tare, stânga. Cred că da viteză mai mare, mă chinuie. Nu mai suportă. Dușmanii poartă pică, dar n-au valoare. Gata tu? Da. Am terminat, Doamne ajută că a scăpat viața. Și de mustață și de păr. Nu, zic că nu fă mai rea mustață. A fost mai rea mustața. Să veniți să vă epilați sub braț, e foarte fain, nu vă doare deloc. E fain. Și m-a scos la o cafea, dacă m-a tot vrut. Dacă o făcut să mă doară, m-a scos la o cafea să o ier. Și o ier. Plătești tu? Nu plătește. Am terminat cu epilatul, cu cafelele și am fost și până în mall. Și mi-am luat un cadou, adică un tricou cu 50 de lei. Pentru că am fost cu minte la epilat. Și acum merg pe jos acasă. Să uite lumea la mine că filmez. Ce fain! E tare fain drumul ăsta de la mall spre casă. Nu merită să merg cu autobuzul. Fac vreo 20 de minute pe jos, dar e fain. Adevărul e că n-am mai avut bani de bilet, că am cheltuit în mall și pe epilat. Și mă duc pe jos, da? Și pentru că mi-am cheltuit toți banii în mall, nu mai am bani să mă tund, i-am zis iubitului meu să mă tundă și mă tunde cu foșca de bucătărie. Așa m-am gândit și eu. Ai emoții? Eu? Da, părul meu. Serios, tare de tare. Să văd. Așa. Mai sus, mă, un pic. Așa. Cu tupeu. Stai înainte cu tupeu. Ai, ai, ai. E bai dacă stai și bluza. Dă-i înainte.
Dacă joi am făcut epilare definitivă sub braț, lumea mă ceartă că de ce nu zic axilă, sub braț. Azi mă duc să-mi scot ridurile din jurul ochilor. Aștept să începem procedura. Am un pic de emoții, dar... Gata, am terminat cu botoxul, mi-am făcut aici o vânătaie, o mică gâlmă. Mâine, când mă trezesc, o să am 18 ani. M-am trezit, am 18 ani, fără griji și fără bani. Și fără riduri. Mai am încă vânătaie aici.